Bună, astăzi suntem cu Daria și o să degustăm aceste dulciuri care nu le-am mai degustat, dar nu o să avem timp și cred că o să le degustăm doar pe ăștia. Și o să facem un alt videoclip cu ăștia trei. Hai, Daria, salută! Ok, ea nu o să apară în videoclip. Deci o să-i se aude doar vocea. Să vedem, hai să le luăm. Începem cu ăstea prima dată. Hai cu ăsta albastru. Ăsta albastru. Au, Da. s-a mai desfăcut. Mie mi se pare că e bun. E foarte bun. Mie îmi place. Acesta este cu afine. Da, și chiar e bun. E de un 9. E un 9,50. Ok, acum hai cu ăsta. Acum asta cu căpșuni. Da. Ce scrie aici? Strawberry. Ok. Nu e Care foarte... are gust de căpșuni. Are de vișine. Da. Nu e foarte wow. Deci Eu nu vă dau un recomand. 5. Eu vă recomandăm. E un 4. Bă, ăsta e chiar foarte bun. Ăsta. Nu știu, parcă e prea acru. Fii de vișine. Dar trebuie să scrie. Da. Mai reveni. Și acesta cu mere. Deci s-a întâmplat un incident, a picat pe jos. Și am stat să ștergem. Deci acum hai să degustăm. Mamă, ăsta e bun. E bun, dau un 10. 10. Și eu. Foarte bun, da. Ok, deci nu o să mai avem timp să le facem și pe acestea, dar o să le facem în alt videoclip. Pa!